Cercetătorii de la Spitalul Rhode Island au măsurat efectele vinului și vocii asupra sănătății cardiovasculare a porcilor. Au descoperit că, prin adăugarea de vin roșu sau vodcă la dieta bogată în grăsimi a porcilor, fluxul sanguin către inimă, precum și nivelurile de HDL, colesterol bun, s-au mărit. Cele două tipuri de alcool au avut efecte diferite. Vinul roșu a dilatat vasele sanguine, în timp ce vodka a determinat dezvoltarea unor vase colaterale. Dintre cele două, vinul roșu a avut efectul cel mai benefic, reducând riscul de boli cardiovasculare.